Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură generală pentru următoarea perioadă a lunii octombrie, mai precis săptămâna cuprinsă între 6 și 12 octombrie. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Și haideți să vedem ce ne spune Lenormandu, care este situația importantă de știut pentru Zodia Berbec. Să vedem. Dragilor, se pare că situația importantă de știut este legată în mare parte de muncă. Și de faptul că la un moment dat, nu știu, poate că ați observat voi o anumită manipulare, ca să zic așa, poate la locul de muncă. A fost anumite informații care aparent erau pe placul vostru, doar că e ceva aici care nu v-a plăcut. Nu știu de ce îmi dă senzația de persoane manipulatoare, persoane care una spun și alta fac, persoane care aparent sunt foarte amabile și care, într-un fel sau altul, se pare că nu vă cauzează poate mai multe probleme decât v-ați fi imaginat. Sau poate pur și simplu e ceva aici care încă nu se vede, e ceva care încă trebuie să iasă la lumină. Și eu tind să cred că este o manipulare. O manipulare sau informații înșelătoare, care e posibil să nu vă lase să vedeți o anumită situație cu mai multă claritate, ori pur și simplu vă dă o stare de confuzie. Da? O stare de confuzie sau chiar o stare ca și cum ceva lipsește. Da? Este destul de complicată situația, dar cum am mai spus, tind să cred că este vorba de cineva aparent amabil, dar care e posibil să-și cunoască interesul. Să aibă așa o viclenie. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec sau cu legături importante cu această zodie în perioada 6-12 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional, dragilor, nu știu dacă zodiile de pământ vă spun ceva, Taur, Fecioară, Capricorn, dar așa cum bine am văzut și din cărțile de Lenormand, erați pe punctul de a reuși ceva, din punct de vedere profesional, din punctul ăsta de vedere al muncii. Erați pe punctul de a obține ceva și, din păcate, apare o întorsătură de situații. Ori că apar noi provocări, ori că apar noi obstacole, care într-un fel sau altul te întârzie în a reuși, în a duce la bun sfârșit un anumit plan, o anumită negociere. Nu știu, poate că cineva îți vrea postul pe care tu îl deții în acest moment. Alții, și asta aduce un pic de tensiune la locul de muncă. Ori poate cineva are o negociere destul de dificilă, o negociere care părea destul de ușor de făcut, ceva
vine și un pic dificultează această negociere. De asemenea, putem vorbi și de lupta pe care o duci pentru a obține un job. Faptul că avem și un cavaler de monede îmi spune că, de moment, în această săptămână, lucrurile se vor mișca destul de lent în ceea ce privește munca. Și asta din cauza unor, cum să spun eu, lipsei de încredere. Deci cam același lucru ce am văzut în Lenormand, lipsei de claritate, lipsei de încredere. Mare atenție, pentru că totuși acest cavaler de monede poate să fie și o energie care să îți spună aceste piedici. Este cineva foarte meticulos, care are foarte multă răbdare. Acum, dacă voi, de exemplu, aveți în ascendentul vostru zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, de asemenea trebuie să vă asumați foarte multă răbdare. Foarte multă răbdare, un comportament cât mai responsabil și ca să vă stimuleze, ca să zic așa, să aveți această răbdare, să vă gândiți la cei dragi, la ai voștri, la siguranța lor. Și în mare parte să vă gândiți pe partea asta materială, pentru că este foarte importantă. Că într-adevăr vor apărea întârzieri, e din cauza unei lipse de claritate, a unei lipse de încredere, și care ori ceva minciuni, ori trădări, ori pur și simplu sunt anumite persoane în care voi ar trebui să fiți mai circumspecți în a mai avea încredere. Indiferent că sunteți angajați și poate șefii nu mai au încredere în voi. De ce? Pentru că aici cineva cu mai multe fețe, foarte amabil, a reușit să creeze această stare de lucruri. Așa că mie acest cavaler de monede îmi poate vorbi, cum am mai spus, de o energie care într-adevăr are răbdare și are foarte multă meticulozitate. Dacă voi aveți, cum am mai spus, un ascendent într-o zodie de pământ, atunci vouă vi se cere răbdare și să vă gândiți la ce puteți pierde dacă faceți jocul altor persoane, jocul ăsta murdar al altor persoane. Deocamdată lucrurile nu se văd foarte clar în această săptămână pe partea asta a muncii. Se cere precauție, se cere răbdare și nu e un moment foarte bun să schimbați jobul. Iar pentru cei care sunteți în căutare de loc de muncă, duceți-vă, căutați în general acolo unde voi cunoașteți foarte bine activitatea și în general nu căutați în persoane noi cunoscute. Mai mult în contactele voastre vechi, în care știți că puteți avea încredere, sau în persoanele în care voi vi s-a demonstrat că puteți avea încredere. Haideți să vedem pe partea bănuților. Pe partea bănuților sunteți ați avut o perioadă destul de complicată. De ce? Pentru că am un 10 de spade aici care îmi vorbește de niște pierderi. Pierderi la fel, din cauza unor persoane în care tu aveai încredere. Din câte văd eu aici, problema este strict pe lipsa de încredere. E posibil, nu știu, să fi făcut vreun împrumut sau să fi investit în ceva. Există o situație nu tocmai de dorit pe partea asta banilor. De asemenea, am de data aceasta un cavaler, dar de spade, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Trebuie să vă spun un lucru. Cavalerul acesta de spade, pe partea asta banilor, totuși vine și, să zicem așa, și cu niște vești bune, da? De ce? Pentru că sunt șanse cumva să concretizați o idee, un plan material, ceva ce ține de bănuți. Orică vin niște bani neașteptați, la care voi nu vă gândeați, doar singurul lucru pe care îl spune această carte, nu o luați pe drumul scurt. Trebuie să faceți totul corect, ca la carte, fără să vă abateți din drum. O veste care într-adevăr ajunge la voi cu un sprijin financiar.
Iar această veste, trebuie să vă spun acest lucru, este adusă oarecum, e timpul ca roata să se învârte. E timpul ca roata, da, ce a fost sus vine jos și tot așa, da? Este un moment în care roata destinului spune dacă ai avut probleme o lungă perioadă de timp, printr-o lovitură de noroc, ca să zic așa, sau o lovitură a destinului, lucrurile cumva se vor îmbunătăți. Deci pe partea asta a banilor, într-adevăr, apar șanse. Singurul lucru care vi se cere, faceți corect lucrurile, da? Nu încercați să o luați pe drumul ăla necunoscut mai lung, dar luați-o pas cu pas, nu vă grăbiți, pentru că cavalerul de spade de obicei cam acționează cu rapiditate și mai ales cei care aveți poate și planete în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, probabil că și comunicarea voastră va fi una cât mai bună, da? Și cât mai benefică pentru voi, în așa fel încât schimbarea să se producă și încet, încet să vă reveniți pe partea asta materială. Acum haideți să vedem ce aduce și această roată a destinului. Și ce va aduce? Va aduce o carte karmică. Va aduce un 6 de monede care îmi vorbește de faptul că trebuie într-adevăr să renunți la anumite obiceiuri legate de bani, să renunți la tot ceea ce nu mai este nefolositor, da? Și care te-a adus poate în stadiul în care te afli în acest moment pentru a construi ceva nou. Este 6 de monede, ne vorbește tare mult de un bun moment pentru a face rost de bănuți. Dar acești bani, trebuie să știți că nu vin din noroc. Vin în urma muncii voastre. Da? Așa că sunt niște bani care într-adevăr intră la voi, dar intră în urma unei idei, în urma unui proiect, în urma unui bani, unor planuri, mă scuzați, și e o veste bună. E o veste bună pentru că asta practic te va ajuta să-ți revii din punctul ăsta de vedere material. Este, aș zice, s-a întors roata și în sfârșit, dar trebuie făcute și niște compromisuri, trebuie renunțat la anumite obiceiuri nocive în ceea ce privește banii, nu știu, jocuri de noroc sau mai știu eu ce, pe ce se pot cheltui banii așa, fără niciun rezultat pozitiv. Mergem mai departe și pe partea asta sentimentală. Cei care aveți deja sunteți într-o relație. Haideți să le urcăm un pic mai sus, că mai am depus cărți și nu o să mai am spațiu. Așa. Cei care sunteți într-o relație, dragii mei, voi, mi-apare de asemenea încă o dată zodia Gemeni și am zodii de foc, la fel ca și voi, Berbec, Leu, Săgetător. Pe partea sentimentală e vorba de o decizie importantă, o decizie care implică o promisiune, implică poate un compromis, dar în același timp implică și, cum să zic eu, a fi dispusă la o anumită schimbare. E vorba de o comunicare făcută, să zicem așa, la modul afectiv. Da? Cu toate că am și un 10 de bâte. Nu o să vă fie ușor, sau nu, poate că nu v-a fost nici până acum ușor să luați anumite decizii vis-a-vis de relația voastră. Există o luptă care se duce pentru unii dintre voi pentru a salva relația. Într-adevăr, voi sunteți dispuși să faceți o schimbare în relația voastră, sunteți dispuși să faceți un compromis, să vă țineți de anumite promisiuni, doar că eu aș mai spune că această luptă, această supraîncărcare emoțională, într-un fel sau altul, vă epuizează.
De ce? Pentru că trebuie făcută un pic și din partea cealaltă, adică trebuie venit din ambele părți. Nu vă este foarte ușor, nu vă este foarte confortabil să luați această decizie. E o decizie importantă aici care într-un fel sau altul afectează relația, iar acest rege de bâte mie îmi spune totuși că către sfârșitul acestei perioade, în sfârșit, lucrurile încep să se miște. De ce? Poate începeți să faceți lucruri împreună și asta aduce o anumită stabilitate, o anumită liniște în relația voastră, dar asta cu condiția ca amândoi să lucrați la relația voastră, dar există voință, există energie, cel puțin din partea voastră, există această grijă și faptul că totuși voi vedeți în viitor. Vedeți în viitor pe termen lung această relație. Și chiar dacă, să zicem că traversați o perioadă destul de grea, este o perioadă totuși temporară, nu este, să zicem cel puțin din punctul vostru de vedere, nu o vedeți pe termen lung, iar nu va face altceva decât cumva să vă întărească. Să vă întărească și să ducă cumva relația la un alt nivel. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. Cei care sunteți singurei, nu știu dacă ați cunoscut de curând pe cineva dintr-o zodie de apă sau aveți ceva legături cu zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, sau poate voi aveți lună, Venus sau poate chiar ascendent în aceste zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion sau Săgetător. Problema este în felul următor. Că voi sunteți în faza în care sunteți destul de echilibrați, mai ales cei care aveți planete importante în zodiile astea pe care le-am enunțat și în special zodia Săgetător. De ce spun acest lucru? Pentru că în perioada imediat următoare voi vă doriți din tot sufletul să fiți alături de cineva și tocmai din acest motiv încercați să fiți cât mai echilibrați, cât mai răbdători, încercați să vă adaptați foarte bine la, nu știu, la noi situații, la noi locuri, la noi persoane, încercați să evitați conflictele pe cât posibil. Dar cred că cel mai pregnant apare această dorință totuși de a fi lângă cineva, de a nu fi singuri. Am acest rege de cupe, care de asemenea insistă foarte mult pe acest aspect. Și pe faptul că, nu știu dacă ați cunoscut pe cineva, poate mai în vârstă decât voi sau care are o anumită maturitate totuși, care în primă fază este sentimental, o persoană înțelegătoare, care de obicei destul de diplomată, destul de tolerantă. Problema este alta că către sfârșitul acestei perioade, totuși eu am un 3 de spade, care îmi vorbește de decepții. Decepții venite de la persoane pe care voi le-ați cunoscut într-un interval de timp foarte scurt. Acum, poate să fie vorba de această energie sau poate să fie vorba pur și simplu de ideea că voi v-ați canalizat foarte mult pe a nu fi singuri, pe a nu mai fi singuri. Și tocmai de aceea poate ați pierdut din vedere anumite lucruri. Poate v-ați oferit încrederea foarte rapid. Și cu cât ne oferim încrederea într-o manieră foarte rapidă, fără să așteptăm să vedem și din partea cealaltă ce vine, cu atât așteptările noastre sunt mai mari. Și în momentul în care din așteptările noastre se alege praful, durerea este cu atât mai mare. Acest 3 de spade trebuie să vă zic că are un Saturn. Un Saturn care mie îmi spune că e o lecție de viață pentru voi. Ceva din care voi trebuie să învățați. Toate aceste temeri nu trebuie să le lași să te acapareze, dar trebuie să învinse. Asta ne spune Saturn.
Da? Indiferent ce vine în viață, de obicei Saturn vine cu lecții de viață de acest gen. Și mai ales în perioada asta, până undeva pe 14 februarie, cred, Saturn va fi retrograd în Pești. Va fi retrograd în Pești, care va aduce o profundă revizuire și împăcare cu tot ce se întâmplă până când el va ieși din această retrogradare. Este un îndemn de a, cum să spun eu, de a te motiva tu pe tine și ce este de fapt important. De a căpăta înțelepciune și eu aș spune că ce anumite temeri trebuie să învingi. Așa că, așa cum îmi place mie să o zic, de câte ori am ocazia, încrederea, dragilor, nu vine din fabrică. Ea se câștigă încet, în timp și cu fapte, nu cu vorbe. Haideți să vedem și un mesaj important pentru voi, dragilor, din Berbec, pentru această săptămână cuprinsă între 6 și 12 octombrie. Un mesaj pentru dragii mei. Să vedem. Spune așa: să ai încredere în abilitățile tale. Și asta te va ajuta să-ți iei tot să obții ceea ce tu îți dorești. Partea luminoasă, spune, ne vorbește de îndemânare, de abilități și de încredere, iar partea de umbră ne vorbește de îndoială, nesiguranță și teamă, exact ce vă spuneam. Deci unde ar trebui să lucrezi? Pe partea luminii ar trebui să lucrezi la îndemânare, la abilitate și la o încredere mai mare în propriile tale abilități, în ceea ce știi tu să faci cel mai bine, iar pe partea de umbră ar trebui să încerci să, cum să spun eu, să nu lași ca teama să te acapareze și în felul ăsta să te facă să ai și mai multe îndoieli sau să ieși, cumva să ieși din această nesiguranță. Da, deci mai multă încredere pentru că voi, dragilor, puteți și eu am mai spus-o și în lecturile generale pentru octombrie. Voi, luna asta lui octombrie, răbdarea voastră va fi în pioneze, va fi pusă la încercare greu, mai ales pe planul ăsta profesional. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu sper că am reușit să vă ajut. Eu vă mulțumesc că ați fost prezenți aici lângă mine ca de fiecare dată. Mulțumesc tuturor pentru aceste gesturi care ne ajută nu numai pe mine, pe orice creator de conținut. Ne ajută enorm. Like-uri, distribuiri, comentarii. Cei care v-ați abonat, bine ați venit pe canalul meu Tarot Flori de Loto, aici, în această comunitate frumoasă a florilor de lotus. Așa că vă invit pe toți cei care n-ați făcut-o, dacă v-a plăcut, dacă rezonați, dacă considerați că vreți să mai vedeți acest gen de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, la fel ca toate celelalte gesturi. Aici e vorba de cât de dorință și atât. Bun, până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu totuși vă doresc o săptămână cât mai liniștită posibil și cât mai multă înțelepciune. Cât mai multă înțelepciune și răbdare, dragilor. Cu răbdarea trecem mare. Așa că, până la următoarea lectură, numai bine, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.